Aloha tuturor semințelor stelare și bine ați venit pe canalul meu, Realitatea Amos. Eu sunt Amos și astăzi am să vă prezint printr-un podcast un articol intitulat Ce sunt emoțiile? Schimbă-ți realitatea. Aceste informații sunt date de Iazi Sofia Zvaru, ființă extraterestră din rasa zvaruniană, prin contract scris cu Gosie de la Agenția Cosmica și Robert de la Despehando Enigmas. Înainte de a începe cu articolul, vreau să vă mulțumesc tuturor celor care îmi susțineți munca prin donații, prin abonarea la canalul Realitatea Amos, prin aprecieri și distribuirea ale videoclipurilor pe rețelele de socializare, prin comentarii, prin întrebări. Toate aceste acțiuni ale voastre face ca această informație să ajungă la cât mai mulți oameni, asemenea nouă. Și pentru asta vă mulțumesc. Fiecare acțiune din partea voastră este importantă. De asemenea, în descrierea podcastului, aveți un link către canalul de Telegram, unde și acolo pun aceste informații, dar și multe altele. Și foarte important este să activați clopoțelul de notificări al canalului de YouTube, Realitatea Amos, pentru a vă anunța când încarc o nouă informație. YouTube nu o va face altfel. Vă mulțumesc! Acestea fiind spuse, să începem cu articolul nostru de astăzi. Ia zi, Sofia Zvaru. Emoțiile, ce sunt acestea? Tot ceea ce are suflet are emoție, pentru că este ceea ce caracterizează acel suflet, chiar dacă vor să-l suprime în favoarea logicului. Dar nu trebuie să fie una sau alta. Când ești întregul, când ești sursa, ești aliniat cu întregul, în sine ca totul. Este în același timp, simultan. Nu prea ai nevoie de emoții. Deci, ce sunt? Ele ies sau se exprimă din densități mai mici, mai puternic, cel puțin aparent. Când ești în sursă, ești aliat cu întregul, iar când ești sau ai iluzia de a fi altcineva, cineva, o persoană, într-o densitate scăzută, în toate, dar se exprimă mai clar în densități mici. Creezi două puncte de atenție, sursa, întregul și persoana. Cu o iluzie a separării. Mai mult, nu poate fi niciodată separat, deoarece este aceeași persoană cu sursa originală. Nu te duci în sursă când mori. Numai iluzia separării se termină. Apoi ești sursa, totul. Persoana, două puncte de atenție. Aceasta, în percepția unei persoane, suflet. O emoție pozitivă de iubire, de integrare, de fericire, este un indicator că persoana integrează ceea ce provoacă acea emoție. Integrează ca în iubire. Mișcare spre sursă, reunificarea cu sursa, de dizolvare a iluziei de separare. Deci este un sentiment pozitiv, de înaltă frecvență, precum că mișcă sau face ca persoana suflet să se simtă ca și cum s-ar integra cu sursa. Dar dacă ai emoție negativă, se întâmplă invers. Simți o separare cu sursa. De aceea, doare să lași în urmă o relație sau o respingere, pentru că vrei acel ceva care simbolizează mai mult din sursa pentru acel suflet, pentru sufletul tău. Dar ceea ce îți dorești atât de mult te respinge. Este ca și cum sursa însăși te-ar respinge, creând o puternică emoție de dezintegrare, de dezunificare și înstrăinare cu sursa. Aceasta este un exemplu mai puternic, respingerea unui partener, urmat poate cu respingerea unui fiu sau a unei fiice. Cred, este o chestiune de valori, doar generalizez. Dar dacă totul este să fie separare de sursă, fie integrare cu sursa, cu grade mai puternice sau mai mult puternice decât altele, în funcție de scara de valori a persoanei. Dacă pierderea unei monede aproape fără valoare enervează despărțirea cu sursa, dar nu este mult și nici nu înseamnă nimic sau puțin lucru pentru o persoană, atunci este depășită rapid. Dar sentimentul de separare este prezent. Aceasta folosind exemple de lucruri fizice, separare, oameni sau obiecte, dar se transferă și la idei. O idee poate fi bună sau rea, separată sau integrată și poate provoca un sentiment de integrare, un sentiment de bucurie sau un sentiment de înstrăinare,
separare sau tristețe. Nu vreau să descriu fiecare emoție pentru că nu este necesară și interpretarea variază de la persoană la persoană, dar menționez că furia este cauzată de ideea sau conceptul de impotență de a nu putea modifica sau altera cursul a ceea ce se întâmplă și nu vrei. Deci, cu descrierea de mai sus, pot spune și va fi ușor de înțeles că o emoție pozitivă este un ghid sau busolă către ceea ce ar trebui să facem, ceea ce este corect. Deci, dacă nu ne place ceva, este greșit, iar dacă ne place ceva, este corect. Acest lucru în sine, dintr-un plan existențial sau dintr-un punct de vedere al densității mari, este destul de corect. Dar acest lucru nu este neapărat cazul dintr-un plan mai scăzut, cum ar fi 3D sau 5D, și este foarte periculos să fii luat așa, fără să știi ce se află în spate. Problema este că nu există o realitate obiectivă în afară de conștiința fiecărei persoane. Nu există valori universale, chiar și într-un singur plan, cum ar fi 3D sau 5D. Ce este realitatea? Este o interpretare personală bazată pe experiențe anterioare, pe percepții care diferă de la persoană la persoană. Deci realitatea nu este ceva obiectiv și fix, ci variază în funcție de interpretarea personală. Deci dacă intrăm într-o supă de conștiință comună a realităților personale sau particulare pentru fiecare persoană suflet, care la prima vedere sunt asemănătoare, dar niciodată la fel, lucrurile sau realitatea nu sunt previzibile și nici bune sau rele, ci mai degrabă devine un miraj, deoarece este supus influenței și percepției întregii societăți și influenței pe care o are asupra individului. Cu alte cuvinte, un individ poate avea o respingere puternică față de ceva care în cele din urmă poate fi bun pentru el sau poate să-și dorească ceva care este foarte dăunător. Un exemplu în acest sens este dorința unui anumit partener despre care atât părinții cât și prietenii insistă că nu este o idee bună. Acea persoană poate îți va aduce doar necazuri sau un dependent de droguri care își dorește doza zilnică, exemple nenumărate. Așadar, știind că o emoție pozitivă este un ghid spre integrare și una negativă către ceea ce nu ne dorim, trebuie să avem întotdeauna în vedere că depinde de lentila sau punctul de vedere cu care vedem problema, lucrul sau situația care îl provoacă. Deci, ceva negativ, dacă începem să-l observăm, devine ceva pozitiv prin schimbarea percepției noastre despre el. Și cu aceasta, interpretarea noastră duce la o schimbare a reacției emoționale pe care o avem față de el. Aici putem înțelege că putem folosi logica pentru a analiza situațiile emoționale. De fiecare dată când avem o reacție emoțională negativă, poate fi și pozitivă, ne putem opri să ne întrebăm de ce anume ne simțim rău în legătură cu acea situație anume. Așa că ne putem pune mintea logică în situație. Nu pentru a discredita emoția, ci pentru a o înțelege. Știind că emoția este cauzată doar de conceptele pe care le-am asociat cu ea. Interpretarea noastră a realității nu este nimic bun sau rău. Gândirea este ceea ce îi definește ca unul sau altul. William Shakespeare, Hamlet. În sine, în acest punct am terminat. Modul de control al emoțiilor este separat sau poate fi separat. Explic doar din poziția metafizică ce sunt, lăsând deoparte reacțiile corporale și declanșatorii psihologici, hormonii și toate acestea. Notă Amos. Creierul, traductorul, în funcție de interpretarea semnalului, percepției exterioare, elimină, provoacă în organism anumite substanțe chimice, de obicei hormoni, iar acești hormoni provoacă în organism corp reacții, anumite reacții, care de multe ori este tradusă ca îmbolnăvire sau boală. Am încheiat nota. Robert. Andromedarii care nu au emoții ar fi mai mici decât tine care ai emoții? Fiecare ființă cu suflet are emoții, chiar și andromedanii și alte rase, doar în comparație cu o rasă emoțională au mai puține gamă de emoții, adică au unele emoții, dar altele nu le au sau sunt minimizate.
prin ea însăși, doar trăind în 3D, în acea densitate, există o percepție a multă separare de sursa originală, ceea ce determină în mod natural oamenii să fie o rasă extrem de emoțională. Dar voi nu sunteți în 3D și totuși sunteți foarte emoționali. Ea zi, oricum, Taygetianul este sau se poate argumenta că este mai aproape de sursă și totuși au o gamă emoțională egală cu cea a oamenilor. Unii chiar susțin că au mai mult decât oamenii. Asta pentru că în 5D există încă probleme serioase, dar când trăiești confortabil pe o planetă liniștită, ai tendința de a nu avea atâtea emoții de frică și disperare, pentru că nimic nu le declanșează. Dar nu este că nu sunt acolo, ele sunt. Dar taygetienii se confruntă cu probleme serioase, așa că atunci când se întâmplă acest lucru, emoția este declanșată și într-un mod foarte puternic, pentru că ei nu sunt obișnuiți să fie nevoiți să reacționeze cu tristețe extremă, furie, disperare, frică și groază. Acest lucru poate explica de ce au emoții și poate chiar mai puternici decât oamenii. Gosia, am următoarea întrebare. Ai spus că emoția pozitivă este indicația că suntem pe drumul cel bun, etc. Dar și că uneori depinde de interpretarea sau percepția noastră despre ceva și asta ne poate produce această emoție. Pe măsură ce interpretarea se schimbă, emoția se schimbă. Deci, în acest caz, se pare că emoțiile sunt un rezultat al percepției noastre și că ele nu indică întotdeauna că suntem pe drumul cel bun sau nu. Deoarece, schimbând interpretarea situației menționate, ele se vor schimba. Deci, de unde știi dacă vreo emoție este într-adevăr ritmul sau dacă există într-adevăr ceva în interpretarea noastră care trebuie ajustat? Controlul emoțional merge automat mână în mână cu ascensiunea unei persoane, pentru că cu cât înaintezi mai mult către densități mai mari, așa cum am explicat în detaliu mai înainte, o densitate înseamnă că poți înțelege o cantitate mai mare de date, să o procesezi. Nu că a avea mai multe date ca un pendrive sau un hard disk, dar ce face un suflet cu acele date, cu acele cunoștințe? Integrați-le în ființa voastră. Deci cu cât mai multe date, mai multă înțelegere, mai multă conștientizare și odată cu aceasta, percepția și interpretarea evenimentelor care declanșează o reacție emoțională se schimbă automat. Cu alte cuvinte, cu cât percepția și densitatea existențială sunt mai mari, cu atât vei avea mai multe explicații cu privire la motivul pentru care se întâmplă lucrurile. Și cu asta îți vei schimba reacțiile, pentru că acum poartă sau reprezintă o altă valoare pentru tine. Vei avea mai puține reacții negative și mai multe pozitive pe măsură ce vei urca. O poți vedea în mine ca exemplu. Ce a deranjat-o pe Zvaru? Cu mine, alunecă și nu mă afectează. Cu cât densitatea ta este mai mare, cu atât poți percepe și înțelege mai multe lucruri. Le aplici, le integrezi. De aceea este mai multă integrare, mai multă iubire, mai aproape de sursa originală. Dar înțelegi și negativul în același mod și nu provoci reacții precum furia. Furia, de exemplu, este o reacție la impotența sau la incapacitatea de a rezolva lucrurile cu care se declanșează emoția. Gosia. Dar, de exemplu, s-ar putea să fii pe o cale greșită, doar că o voi interpreta în așa fel încât să nu producă reacții emoționale negative. În acest caz, emoțiile mele nu mi-ar indica nimic, pentru că sunt rigide și depind de percepția mea și interpretare. Cu alte cuvinte, eu în acest caz îmi controlez emoțiile cu setări de performanță, nu? Invers. În acest caz, emoțiile mele nu ar fi busola, nu? La asta mă refer, înțelegi? Ia zi. Atunci absorbi automat ceea ce anterior a fost negativ, atât pentru tine cât și pentru comunitatea ta. Îl transmulți, îl dizolvi, crești deasupra negativului,
Îl integrezi, nu ai nicio rezistență la el, este folosit doar ca un instrument în plus pentru a înțelege realitatea, pentru a avea un contrast de exemplu. Notă Amos. Dacă depistezi emoția negativă de unde vine, ce este cu această frică, această emoție va fi transmutată și integrată. În schimb, dacă te ferești de aceste emoții, care oricum sunt în tine ascunse, dar le renegi, nu vei mai putea folosi emoțiile ca o busolă, să te ghideze spre acceptare, înțelegere, integrare și alegere. Emoțiile sunt ca un instrument ajutător spre aflarea programului umbrei. Am încheiat nota. Gosia, exact asta vreau să spun, că prin a nu simți emoții negative, pentru că deja ai integrat anumite lucruri, nu te afectează, dar în cazul ăsta îți pierzi puțin ritmul, pentru că emoțiile tare nu îți mai spun prea multe. Adică poți fi într-o situație negativă pentru tine, dar nu simți nimic negativ pentru tine. În acest caz, de unde vei ști că este cu adevărat o cale negativă pentru tine? Nota Amos. În acest caz, ți-ai pierdut busola, percepția mea, un accesoriu, o unealtă de maxim ajutor pe care ai pierdut-o, deși nimic nu se pierde, doar se transformă. Ceea ce vreau să spun este că cu cât îți renegi emoțiile mai mult, cu atât îți pui piedici mai multe în propriul joc, propria evoluție, deși totul este perfect. Jocul este perfect conceput pentru ceea ce vrea sufletul tău să experimenteze. Deci, orice variantă ai alege este perfectă, pentru că tu ești regizorul, scenaristul, producătorul filmului tău, al jocului tău. Am încheiat nota. Ea zi răspunde. De aceea trebuie să mentalizați emoțiile și pentru a mentaliza emoțiile să le înțelegeți de ce aveți nevoie. Mai multe date. Integrați și înțelegeți mai multe lucruri. Și asta duce la o densitate mai mare în care dizolvi emoțiile negative doar pentru că nu mai ai nevoie de ele. Dar nu că ele nu sunt acolo. Le domini, dar nu le reprimi. Nu ar trebui să vă reprimați niciodată emoțiile, ci să le înfruntați, fără nicio rezistență la ele. Iar acele emoții negative se vor dizolva de la sine. Notă Amos. Se dizolvă când se înțeleg, se acceptă și se integrează, nu când fugi de ele. Am încheiat nota. Ea zi continuă. Înțelegerea a ceea ce te macină în tine înseamnă dizolvare. La fel și cu cele pozitive. Așa cum ai spus mai sus, nu pentru că ceva te face să te simți bine este neapărat necesar. Dar totuși, emoția în sine este dorința sufletului tău de a atinge unitatea cu sursa prin integrare. Este o busolă către sursă, dar în această direcție trebuie să vezi ce este în calea ta. Doar pentru că busola vă spune unde să mergeți, nu înseamnă că ar trebui să mergeți în linie dreaptă, în acea direcție. Trebuie să vezi ce este în calea ta, în acea direcție. Lucruri pe care nu le vrei sau nu ți se potrivesc. Busola te îndreaptă în direcția corectă, emoțiile tale pozitive, dar uneori când mergi în acea direcție trebuie să te ferești de prăpăstii, ziduri, mlăștini pe care trebuie să le încerci cu mintea pentru a urmări ceea ce indică emoția ta. Deci, ești în viață indiferent de densitatea acesteia. Deci, atâta timp cât ești în viață, indiferent de densitatea acesteia, vei simți emoții pozitive sau negative. Dar dacă asta este relativ, să spunem că vei simți bucurie și iubire sau vei simți tristețe și frică, într-un fel sau altul, sau intens. Robert, acum înțeleg puțin mai mult de ce Federația procedează așa cum face, pentru că andromedanii integrează totul, noi încă nu. Ea zi spune, nici logica nu este neapărat cea bună. Totul devine rece, lipsit de sens. Poate că doar intensificarea va fi mai puțin negativă. Pentru că da, pur și simplu, nu vei reacționa ca înainte, dar vei reacționa pentru că asta caracterizează sufletele care au un sentiment de separare aparentă de sursă. Atunci, Federația ar putea funcționa dintr-un punct de logică a ceea ce este convenabil sau nu, fără a ține cont de ceea ce indică sentimentele și emoțiile oamenilor,
cine sunt cei care trebuie să trăiască procesul sau orice altceva. Robert, dar dacă oamenii nu trebuie să-și exprime temerile și coșmarurile, cum se potrivește acest lucru cu emoțiile? Iazi, diferența dintre sentimente și emoții. În acest moment nu vreau să o definesc, deoarece oamenii le separă ca ceva din corp și pe celălalt ca ceva programat în corp. Dar văd că totul este legat. De aceea nu fac nicio distinție, cel puțin aici astăzi. Chiar și așa, Robert, nu este că ei integrează totul. Vorbește despre Andromeda, nu Thanos, ci că nu folosesc sau nu înțeleg cum alte rase folosesc emoțiile, pentru că dacă operează din punct de vedere rațional, logic, își pierd busola și devin societăți sterile, fără scop. Deci nu este vorba doar despre emoție ca ceva gol, fără sens și demonizat de mulți, ci este pur și simplu ignoranță despre ceea ce sunt. Ei vor să suprime emoțiile, pentru că ele provoacă probleme pentru ei. Dar ele dau probleme cui? Emoțiile nu dau probleme, sunt doar indicatori. Iar soluția la emoții, mai ales la cele pe care cineva nu le dorește, este mai înțelegătoare, mai multă informare, mai înțelegătoare. Gosia, dar nu-i văd integrați pentru că nu sunt emoțional. A nu avea emoții nu este același lucru cu a fi integrat. Ei bine, Gosia, nu că nu au. Au o altă scară de valori a emoțiilor. Dacă cineva se simte trist, de exemplu, ceea ce sugerez este să accepte că se simte trist, din orice motiv. De cele mai multe ori, dacă nu tot timpul, acceptând asta, oferindu-ți spațiu pentru a simți acea tristețe și nu te lupți cu ea, o va transforma, transmuta, pentru că ceea ce rezistă, persistă. Nu rezista, acceptă-l ca parte din ei înșiși și se va transmuta în continuare. Toată lumea este programată să simtă că ar trebui să fie mereu fericit, că este greșit să ai emoție negativă, că este greșit să te simți trist. Există chiar și medicamente antidepresive. Dar nu este rău să te simți așa cum simți. Trebuie să stai, să accepți, să analizezi ce se întâmplă. Adică integrează totul, analizează ce se întâmplă. Gosia spune, da, de fapt fac videoclipuri arcturienilor și acolo spui că sunt foarte temperamentali și emoționați. Așa sunt? Iazi, arcturienii sunt curioși, sunt foarte asemănători cu andromedanii, respingând emoțiile și sunt reci și logici, dar dintr-o dată îi se aprinde ceva și se simt rău după aceea. Ei încă nu au aceeași gamă emoțională ca rasele eliriene, dar prin asta diferă de andromedari și de alte rase non-emoționale. Deci, sunt temperamentali, dar mai puțin emoționali în general. Arcturienii pot fi amuzanți, pentru că sunt foarte logici și corecți, dar renunță la dramă din când în când și în moduri amuzante. Da, dar să spunem că sunt foarte andromedani, perfecți și logici în 98% din cazuri, până când se prăbușesc călcându-și pe propriile haine și spunând un șir de prostii înflorite. Gosia zice că trebuie să fie amuzant, da. Andromedanii de asemenea. Andromedanii, zice azi, au totul foarte suprimat. Final de podcast.